Hei, salutare tuturor, eu sunt Cristi, vă găsesc pe canalul meu și bine v-am găsit la un nou videoclip de pe acest canal. Acest videoclip va fi puțin mai special, dar după cum vedeți din titlu, vă voi da la giveaway acest cont. Contul are 16k jumate, după cum vedeți, și vă voi prezenta brawlerii și skin-urile. Are Beach Pro, da? Nu e un skin foarte wow, dar oricum. Pentru un cod gratis, eu aș zice că e ok. Înscrierea la fel este gratis și vă voi spune pașii care trebuie să-i urmați pentru a vă înscrie. Vă arăt acum skin-urile. Are Sakura Spike, are Mask Spike și are Pyro Spike. Da, are Pam, True Silver Shell, și în rest nu mai are niciun skin. N-are rost să vă arăt și ultimii brawleri. Da, sezonul acesta n-am jucat absolut deloc pe el. Și da, eu oricum nu mai joc pe acest cont, așa că vi-l dau vouă la giveaway, da, de ce nu? Da, by the way, și pașii care trebuie să-i urmați pentru a vă înscrie la giveaway. Trebuie să fiți abonați la canal, voi verifica și asta, și în comentarii să scrieți campania lui Cristi, cam cum scrie acum pe ecran. Dar aceștia sunt pașii care trebuie să-i urmați, foarte simpli, părerea mea, și pentru un cont de 16k se merită. Eu am fost Cristi, voi ați fost pe canalul meu și succes la înscrieri. Pa, pa!